Eu mă simt discriminat că nu pot să pronunț cuvântul cu N. Adică negrii au voie să zică în piesele lor, au voie să spună nigă. Ăsta e rasism, dragilor. Ăsta e rasism. Dacă un om de o culoare poate să facă o chestie și un om de altă culoare nu poate să facă chestia aia, ăsta e rasism. Eu mă simt discriminat. Vă rog eu mult, nu-l mai discriminați pe Mikey H. Salutare, prieteni. Vă invit la ceai, căci astăzi urmează să ne uităm la cum a ajuns Mikey H să aibă un breakdown la el pe stories în care zice că e discriminat și linșat din cauza faptului că nu poate să zică the N-word. Totul a început cu Mihai, care a făcut un video despre cancel culture în care ne zice el ce e de fapt cancel culture și discută diversele cazuri în care oamenii s-au supărat pe vedete problematic. Cancel culture este un nou curent care spune că este ok să răscolești trecutul sau prezentul unei persoane, să găsești materiale compromițătoare și să militezi pentru anularea carierei acesteia. Militanții cancel culture se antrenează prin munți ca să mai canceleze cât o vedetă. De fapt, acest cancel culture s-a născut ca răspuns la neputința de a pedepsi tot felul de oameni care au foarte multă putere. De la mișcarea Me Too cu Harvey Weinstein până la vloggeri mioritici care îndeamnă la bătul femei. Sure, dacă vrei să vorbești despre efectele negative ale cancel culture, poate n-ar trebui să încep cu definiția asta pe care ai inventat-o tu acum. Exact ce a pățit youtuberul Colo, căruia opinia publică i-a anulat efectiv cariera din cauza unor filmulețe mai vechi care astăzi sunt considerate sensibile. Mai vechi? Păi filmulețul ăla cu Colo cât are? Un an, doi. Și ce vrei să zici exact? Chiar dacă era cu 10 ani, era ok atunci să instigi la viol și violență împotriva unor femei minore? Ce a pățit Colo însă este oarecum justificat. Însă treaba asta e cam dusă la extrem. Deci e justificat sau nu? Zici că e discurs de la de politician. E nasol că Colo a făcut o faptă penală, dar parcă e prea extrem să iasă din atenția publică 3 luni până se întoarce. Să vă dau câteva exemple. Câțiva youtuberi și alte persoane publice au fost linșate în piața publică în perioada asta. Jenna Marbles, de exemplu, a fost forțată să iasă și să-și ceară scuze public pentru că acum nu știu câți ani a făcut o parodie muzicală în care interpreta un personaj de culoare și și-a vopsit pielea neagră. A fost forțată, dragi prieteni. Au venit gloata peste ea în casă cu făclii, cu furci. Fă video! Jimmy Kimmel a fost scos temporar de pe post pentru că a ieșit pe net un clip mai vechi de-a lui, de prin anii 90, în care la fel interpreta un personaj de culoare. Și pentru a face acest lucru și-a vopsit pielea neagră. Și acum probabil te întrebi, dar cum naiba să limiți pe 50 Cent, când tu ești actor, într-o parodie, fără să-ți vopsești pielea mai neagră? Mihai nu poate să-și dea seama cum altcumva ai putea să imiți o persoană de culoare. Nu e altă posibilitate decât ca un alb să-și dea cu cremă de bocanj pe față. Treaba asta pleacă de acum 100 și ceva de ani, când America era teribil de rasistă și când în teatru și în televiziune actorii își vopseau fețele negre pentru a parodia stereotipuri ale oamenilor de culoare. Și astăzi acest lucru este considerat teribil de rasist. Mi se pare fantastic că știe de la ce a plecat problema asta și știe de ce e rasist să faci blackface, dar cumva acum nu mai e rasist să faci blackface. Era doar acum 100 de ani. Problema la blackface-ul lui Kimmel și la toate parodiile de genul ăsta este fix faptul că este un obicei rasist și soluția, nu te aștepta la asta, Mihai, este să iei un actor negru să impersoneze un alt om negru. Chiar nu e atât de greu. S-a ajuns să nu mai ai voie să parodiezi homosexuali, femei, bărbați, negri, asiatici, etc. Ăsta e argumentul preferat pe care îl mai tot văd. Ne moare comedia, dragi prieteni. Nu se mai face comedie. Voi ați mai văzut comedie pe undeva? Moare comedia, prieteni, că nu mai poți să te mai legi de niște stereotipuri care sunt jignitoare și la prima mână. Moare comedia. Eu, de exemplu, când eram mai mic, râdeam de mă crăcănam la glumele lui Jeff Dunham. Omul parodia stereotipuri, printre care și Ahmed, teroristul mort. Glumele alea erau acceptate și difuzate inclusiv pe TV. Astăzi însă așa ceva este considerat revoltător. Da, boss, și eu și toată lumea râdea la alea. Dar așa cum ai zis, acum sunt considerate ofensatoare pentru că mai evoluăm și noi ca societate. Mai înțelegem și noi lucrurile care se întâmplă în jurul nostru. Așa cum am evoluat și de la actori albi care parodiază negri dându-și cu cremă de bocanj pe față. Nu e atât de greu. Îmi place mult de tot cât de multe spune asta despre Mihai, că raza lui de umor este om negru, persoană gay. Iar dacă mi-ai glumele astea, mă discriminezi. Acum o lună și ceva, o instagrameriță, Alina Cioșan parcă o cheamă, a fost linșată digital pentru că într-un Insta Story fredona după o melodie și melodia respectivă conținea cuvântul nigger.
cuvânt pe care, normal, că îl fredonezi când o melodie îl conține. Asta e linșarea, prieteni, când niște oameni îți zic pe story, hei, vezi că cuvântul ăla nu e ok de folosit, și pe urmă Ceușan zice că e linșată, și pe urmă își cere scuze la mișto, și pe urmă a doua zi toată lumea uită. Aia e linșarea. Au fost multe linșări în istorie, căutați și mai citiți dacă nu știți. Și Dr. Dre mai scapă câte un nigger prin piese. Cuvântul nigger e la fel de vulgar ca și fuck, pussy, faggot sau altele. Pronunțarea cuvântului nigger într-un alt context decât adresat unui om de culoare nu te face rasist, la fel cum dacă pun cuvintele antisemit nu înseamnă că urăsc evrei. Oricât de convins ai spune-o, cuvântul ăla nu este egal cu pussy, fuck sau antisemit. Cuvântul ăla are o însemnătate mult mai complexă și cred că e important să o înțelegem înainte să mergem mai departe cu ce mai zice Mihai. Eu nu sunt în niciun caz expert în toată treaba asta și tocmai de asta am invitat-o pe prietena mea, Oana Dorobanțu, care este activistă romă și cercetătoare în studii de gen și etnie, să ne explice care este marea problemă cu folosirea acestui cuvânt. Nu e bine să folosească persoanele albe N-word pentru că normalizează o terminologie rasistă. Trebuie să ne gândim întotdeauna care este etimologia și proveniența acestui cuvânt, ce înseamnă el de fapt. Pentru că nu e un cuvânt neutru din punct de vedere al puterii, ci este un cuvânt care a fost inventat pentru a subjuga și a normaliza inferiorizarea și subjugarea, oprimarea persoanelor de culoare, persoanelor cu tenul mai închis la culoare de origine africană. Atunci când persoanele de origine africană folosesc acest cuvânt, ei de fapt revendică puterea asupra cuvântului și îl și schimbă. De multe ori acest termen e folosit de fapt ca un termen de alint în comunitatea respectivă. Atunci când tu ca alb folosești N-word, ceea ce faci este să te aliniezi la această albitate, ca să zic așa, unde aici înțelegem albitatea ca un concept social și politic, unde normele sociale și practicile culturale ale albilor europeni sunt considerate valide, iar orice altă practică culturală sau normă socială nu este ok. Tu îți dai seama cum e pentru Mickey H să conceapă acest lucru, să conceapă că persoanele de culoare care au fost oprimate timp de secole au acest un mic privilegiu în fața albilor, care nu îi afectează în niciun fel pe albi la o adică, știi? Doamne ferește să poată să decidă pentru ei ceva, Doamne ferește să aibă și ei ceva ce noi nu avem. Păi mâine ar vrea să și voteze, nu? Pe Oana Dorobanțu o găsiți pe Instagram, unde face educație antirasistă și e super ok, și vă mai recomand cartea ei care se numește Problema românească, o analiză a rasismului românesc. O găsiți la Cărturești, este o introducere foarte bună în problema rasismului de la noi din țară împotriva romilor, în mod evident. Vă las link în descriere la Cărturești. Și românii astăzi încă mai sunt discriminați în aproape toată Europa. Dar nu-și fac pancarte cu Romanian Lives Matter, știi? Adică dacă eu îți spun de mâine că 30% din toate Skittles-urile de pe piață sunt otrăvitoare și te-ar putea omorî, ai mai mâncat Skittles? Probabil că ai fugit de Skittles ca de dracu. Dar de ce fugi? Nu toate sunt rele. Uite, doar 30% sunt rele. În rest, sunt niște bomboane gustoase. Aici îl putem vedea pe Mihai cum se coboară la nivelul de argumentare de la grădiniță și compară problema complexă a discriminării cu mâncatul de Skittles. Gustă curcubeu, am dreptate? Frate, dacă unul din 5 mă poate omorâ, fura sau tâlhări, nu mai vreau să am de-a face cu niciunul. Poți să-i condamn? Eu cred că nu. Da, pot să-i condamn. Dacă discriminează din start un om pe baza naționalității sau culorii pielii, este literalmente definiția xenofobiei sau rasismului. Mare parte din oamenii care se dau sfinți pe internet și judecă pe alții nu sunt deloc așa în viața reală. Sunt genul care luptă pentru drepturile animalelor, dar își umflă mațul cu pui de la KFC. Arată, măi Mihaiță, arată și mie activiștii vegani care se duc și mănâncă la KFC. Vreau să-i văd, poți să-mi arăți? Numește-ne o persoană. Nu există și am inventat o prostie ca să-mi susțin argumentația falsă și neinformată. Noi nu suntem politically corect, deci nu ar trebui să le cerem altora să fie. Dacă ar fi să trăim într-o astfel de lume, eu nu aș mai putea să dau cu perna după mâța mea când văd că îmi gherăie perdelele. Lasă pisica în pace. Ea este o ființă integră și are dreptul la viață, nu o perturba. E absolut superb că are pisică, dar n-a aflat până acum că pisicile nu înțeleg conceptul de pedeapsă și că degeaba dai cu perna după ele. Noi vrem ca omul să înțeleagă rasismul sistemic, dar omul nostru e pisica.
Nu mai pot. Adică dacă mergi după principiul ăsta, nu mai ai voie să perturbi nici plantele. Nu poți să mai smulgi pătrunjelul din pământ, pentru că este o ființă. Aici Mihai continuă contentul educațional arătându-ne toate erorile de logică din manualul de a noua, cu acest slippery slope obosit. Dacă n-am voie să calc cu oamenii cu mașina, la ce o să se ajungă? Să nu mai am voie să conduc? Iarăși mi se pare incredibil de funny cum Mihai e atât de supărat pe această cultură PC, care de fapt sunt niște oameni care zic: hei, hai să fim mai toleranți cu alți oameni. Și Mihai e: m-au cenzurat, nu mai pot să mai zic nimic în ziua de azi, nu mai pot să mai... Sure, vrei să vorbim despre toxicitatea culturii PC? Putem să o facem altfel, fără exagerările astea obosite. Că am și un hot take aici. Nici eu nu sunt de acord cu transformarea acestui cancel culture într-o armă pe care o putem folosi împotriva cui nu ne place sau pentru entertainment. Vezi cel mai relevant exemplu, scandalul cu Tati și James Charles. Nici eu nu sunt de acord cu scormonitul în postări de acum 5 ani doar ca să cancelezi o persoană care a dovedit că nu mai este persoana de acum 5 ani. În schimb, sunt total de acord că trebuie să existe o intervenție a societății, mai ales într-un spațiu atât de nereglementat ca YouTube-ul, în momentul în care o persoană de ani de zile în continuu face și spune mizerii. Iar postările aia de acum 5 ani, în cazul ăsta, pot să demonstreze pattern-ul pe care l-a avut persoana respectivă în ultimii 5 ani. Un exemplu foarte bun aici e Colo, care are același comportament de ani de zile și până și în videoul lui de scuze zice că iubește femeile pentru că îi face gagică s-a curat în casă. Un video foarte bun pe tema cancel culture este cel de la ContraPoints, care super recomand canalul cu totul, vă las link în descriere. Ideea este că am devenit ultra sensibili ca societate. Nu, am devenit mai conștienți și mai toleranți ca societate, iar oamenilor ca tine care au rămas la glumele rasiste din anii 90 și care nu pot să simtă discriminarea pe pielea lor, nu le convine. Vreau să fac glume cu negri. Efectiv, ăsta ești. Treaba este clară. Într-o lume în care internetul a dat o voce tuturor, paradoxal, ca să fii în siguranță, trebuie să nu mai ai nicio voce. Nu mai pot să mai ai nicio voce, nu mai pot să mai postez nimic. Așa, și de la acest video probabil niște oameni au zis că bate câmpii și că probabil n-ar trebui să facă festivalul cuvintelor ofensiv în acest video, la care Mihăiță s-a enervat foarte, foarte tare și a postat aceste story-uri absolut superbe. Ca urmare a ultimului meu clip, sincer, mă așteptam să primesc reacții puternice și asta am și vrut de altfel. Problema cea mare era cu acest cuvânt cu N, pe care albii nu au voie să-l spună, dar negrii au voie să-l spună. Eu zic așa, eu mă simt discriminat că nu pot să pronunț cuvântul cu N, dar negrii au voie să pronunțe cuvântul cu N. Adică negrii au voie să zică în piesele lor, că eu ascult muzica în lor, au voie să spună nigă în continuu, dar eu n-am voie. Dar de ce n-am voie? Știi? Pentru că sunt alb. Deci stai puțin, deci tu îmi spui mie să mă opresc din a spune cuvântul nigă, dar tu în continuare îl folosești? Da. Păi nu-i corect. Nu-l mai folosi nici tu. De ce îl promovezi în continuare? De ce îl bagi prin muzică în continuare și mi-l plimbi prin față și prin urechi toată ziua? Spui, tu n-ai voie să-l folosești că ești alb. Eu am voie că-s negru. Deci stai puțin, e ca și cum îi spune, eu am voie să fur, dar tu n-ai voie să furi. Dar nu-i bine să furi. Păi stai puțin că tu furi. Tu îmi spui mie să nu fur, dar tu furi? Da, pentru că eu am voie să fur, tu n-ai voie. Ăsta e rasism, dragilor. Ăsta e rasism. Dacă un om de culoare poate să facă o chestie și un om de altă culoare nu poate să facă chestia aia, ăsta e rasism. Asta e rasismul. Asta e rasismul. Faptul că nu mai pot să mai zic the N-word. Am 13 ani și mi-a luat cineva jucăria privilegiului. E atât de super că grown-ass man poate să facă un asemenea spectacol din cauza faptului că nu poate să zică un cuvânt. Libertatea mea de a spune un cuvânt este mai importantă ca libertatea cuiva de a nu se simți jignit. I am Ben Shapiro. I am very smart. Cel mai funny la toată treaba asta e că Mihai se plânge de acest cancel culture și de pericolul care planează constant asupra noastră și care ne va înghiți, când singurul caz din România de cancel adevărat a fost acum, la Colo, care a trebuit să instige la violență, la viol împotriva unor minore, să-l salte garda ca să ajungă subiect de conversație național și să-și piardă niște privilegii. Privilegii pe care mai mult ca sigur și le va recăpăta în momentul în care se va întoarce, exact cum și le-au recăpătat și toate vedetele linșate de la Hollywood, de unde știu că și le va recăpăta, a zis-o chiar Mihai. Omul nostru Mihai a făcut un video despre toată situația cu Colo, în care e așa la mijloc, nici nu-l condamnă, nici nu ia apărarea și Colo i-a comentat: recunosc că am greșit de aici, mi-am cerut scuze într-un mod public. Cu siguranță o să am grijă pe viitor, însă mai mult nu am ce face. Mulțumesc pentru că ești printre singurii oameni care a făcut un video constructiv și nu de hate. La care Mihai îi răspunde: bro, te înțeleg. Sper doar să înveți din asta. By the way, acum e momentul pentru o schimbare de content. Ar da bine din punct de vedere PR.
Asta e lumea entertainmentului, lumea magiei, lumea PR-ului. Totul e PR. Și acum asta ce fac eu pentru Mike e tot PR. O să vin aici și să mai zică un hot take nebun. Deci asta e scandalul cu Colo. E o oportunitate de PR. N-are nimic ca a zis să violeze femei pentru că se îmbracă sumar. Și apropo de femeile îmbrăcate sumar, hai să vedem ce zice Mihai într-un clip anterior despre ele. Nu poți să condiționezi jumătate de populație să se îmbrace cum vrei tu, doar pentru că tu ai atâtea insecurități încât o femeie în pantaloni scurți te intimidează sau te inhibă. Iar aceste porniri animalice de a sări pe o femeie îmbrăcată sumar și de a o viola acolo pe loc salivând peste ea, trebuie ținut în frâu. Așa că nu poți să spui că nu e corect ca o fată să se îmbrace sumar. Și ca să echilibrăm puțin balanța, într-adevăr, sunt fete care au un comportament și o imagine pe social media total inadecvată. Ideea este că aceste domnișoare trebuie să-și asume că arată ca niște escorte. Ceea ce nu e neapărat rău, adică din nou, fiecare este liber să facă și să fie ce vrea. Dar nu te indigna și nu fi supărată când oamenii nu te iau în serios. Pentru că nu am cum să te iau în serios și să te respect când tu ai pe Instagram poze cu țâțe și cur. Să nu te aștepți să te alegi cu un job bun sau să pescuiești vreun bărbat de calitate când pagina ta de social media arată ca un site de escorte. Mi se pare absolut fantastic cum am putut să militeze împotriva violenței sexuale, că orice femeie se poate îmbrăca cum vrea și că n-ar trebui să fie violată pentru asta, dacă nu poate să respecte o femeie dacă îi vede țâțele pe Instagram. Tataie, trezirea! Acum că ne-ai zis că femeile care își arată corpul pe Instagram nu merită joburi bune, îți zic eu că asta e definiția discriminării cu care fluturai mai devreme. Nu faptul că nu poți să spui un cuvânt e discriminatoriu, e discriminatoriu faptul că n-ai angajat o femeie pentru că i-ai văzut țâțele pe Instagram. Mikey H este efectiv orice bunic comunist care zice să nu-ți faci tatuaj că nu-ți găsești job bun. Ce să zic, mă, Mihăiță, o să fie cam greu să devii președinte când dai cât un hot take din ăsta pe săptămână. Aș putea să continui cu foarte multe exemple din videourile lui, când a zis că lui nu-i pasă de identitatea de gen și că genul e ce între picioare, când a râs și a zis că nu-i pasă că Emily Burghelea, asistenta de la Acces Direct, a ieșit și a făcut whistleblowing cu ce se întâmplă de fapt cu Vulpița și Viorel, sau apropo de subiectul nostru, când îi lua apărarea primarului din Târgu Mureș și la fel zicea că e linșat de presă, când ăla de fapt voia să interzică romilor să mai facă copii. Dar nu mai continui cu exemple pentru că am și eu un mare hot take aici. Nu cred că Mihai e un om rău, nu cred că e frică de homosexual sau că urăște oamenii de altă culoare, ci mai degrabă cred că în viața lui foarte confortabilă s-a lovit de acest disconfort aparent banal, că în 2020 nu mai poate să mai spună orice pentru că o să fie niște oameni deranjați. Și este un disconfort, îl simt și eu. Născându-ne albi și crescând la oraș, uităm de faptul că sunt oameni zi de zi care sunt bătuți de poliție sau care nu primesc joburi pentru că au o altă culoare a pielii. Și aici mă refer la România, nu la SUA. Și un răspuns evident aici din partea lui Mihai sau oamenilor care gândesc ca el este și eu am avut viață grea, de ce acum trebuie să fac muncă de solidaritate pentru minorități? Iar răspunsul probabil ați mai auzit, pentru că oricât de grea a fost viața noastră, nu a fost niciodată făcută și mai grea de culoarea pielii noastre. Și cred că cel mai relevant exemplu aici, că tot îi place lui Mihai să vorbească de educație, este că probabil fiecare dintre noi a avut în școala generală sau în liceu o clasă specială pentru romi și copii problemă, unde evident erau cei mai proști profesori și se investeau cele mai puține resurse. Pe vremea mea erau efectiv singurele clase care aveau tablă de aia cu cretă în loc de whiteboard pe care scrii cu markerul. Și deși urăsc exemplele personale în discuțiile astea foarte complexe, trebuie să recunosc că și eu am fost ca Mihai, poate chiar mai rău. Și eu credeam că corectitudinea politică e o mișcare extremistă pentru că îmi plăcea să fac glume rasiste sau că feministele sunt niște nebune pentru că îmi plăcea să fiu libidinos cu femeile fără nicio consecință. Doar că la un moment dat, când mi-am mai trecut coșurile de pe față, am început să practic puțină empatie și să mai citesc chestii și să mă mai informez în legătură cu toate problemele astea. Și chiar dacă nu înțeleg totul, am înțeles faptul că nu mă costă absolut nimic să tac din gură și să ascult oamenii care îmi spun că au o problemă. Și acum că m-am bătut pe spate, ceea ce încerc să zic este că în societatea în care am fost crescuți și care habar n-are de problemele noastre actuale, e foarte ușor să fii în poziția lui Mihai, în care să vorbești de logică și de privilegiile tale în detrimentul unor oameni care chiar sunt discriminați zi de zi. Și cred că asta e cel mai important aici, că chiar dacă acest video face mișto de cât de sup e Mihai, nu este un atac personal asupra lui, nu este un linșaj, este o critică a comportamentului pe care îl practică. Pentru că, după cum mi-a șoptit Oana Dorobanțu în cască, ăsta e modul în care am fost crescuți și învățați de către părinți, profesori și sistem în general. Dar faza e că gândirea asta condiționată se poate schimba. Și de asta cred că e de datoria noastră să ne educăm și să fim la curent cu ce se întâmplă în lume, sau măcar să tăcem dacă nu avem nimic bun de spus. Pentru că așa cum o zice și Mihai în clipurile lui, părerile astea de influencer cu rici național sunt relevante în societate. De-aia am văzut copii de 14 ani urând moarte femeilor ca să-l apere pe colo. Și n-aș vrea să vedem și corporatiști care au crescut cu doza de H, care cred că rasismul casual e foarte ok pentru că Mihai n-a putut să cânte un cuvânt din piesa de la Migos.
Marcus. Și iarăși, nu-ți cere nimeni ca de mâine să fii cel mai woke om și să cunoști toate mișcările sociale și toate cuvintele care trebuie folosite. Ți se cere doar să încerci să înțelegi aceste probleme și să respecti rugămințile unor oameni pe care oricum sistemul îi pune deja la colț. Pentru cine vrea să înceapă să se informeze sau să aprofundeze discuția asta despre rasism, am rugat-o pe Oana Dorbanțu să ne facă o listă cu videouri și cărți foarte ușor de urmărit și foarte ușor de înțeles despre toată problema rasismului. Sunt niște recomandări super ok, vă las lista în descriere mai jos. Mulțumesc foarte mult că v-ați uitat, v-am lăsat comentariile deschise ca să vă bateți cu rasiști acolo. Dacă v-a plăcut acest video, mă ajută foarte mult un like, un subscribe, puteți să-mi dați follow pe Instagram unde mai abordez teme de genul pe stories. Ne vedem data viitoare și nu uitați să râdeți întotdeauna de oamenii care sunt prea supărați că trăiesc într-o societate. Pa!